Și încă o întrebare tot pentru domnul Sorin Grindeanu, ministrul Transporturilor și Infrastructurii, privind strategia de eliminare a punctului negru, hotspot, de pe drumul național 29 între kilometrii 44 plus 600 și 46 plus 700. Stimate domnule ministru, pe raza județului Botoșani, pe drumul național 29, între kilometrii 44 plus 600 și 46 plus 700, figurează un punct negru identificat ca atare în PNRR, ca urmare a numărului mare de evenimente rutiere produse acolo. Acest punct negru necesită intervenția de urgență a structurilor din subordinea Ministerului Transporturilor și Infrastructurii, al cărui ministru sunteți, pentru eliminarea riscurilor referitoare la siguranța circulației. V-am semnalat oficial în repetate rânduri această problemă majoră în vederea remedierii ei cu celeritate. Din răspunsurile dumneavoastră am înțeles că sunteți preocupat de situație. Cu toate acestea, în punctul negru de pe drumul național 29 la care fac referire, nu au demarat nici până în acest moment lucrări care să elimine problemele legate de siguranța circulației. În aceste condiții, vă rog să-mi comunicați când vor începe lucrările de eliminare a punctului negru de pe drumul național 29 între kilometrii 44 plus 600, 46 plus 700, astfel încât participanții la trafic să nu mai fie supuși riscurilor privind siguranța circulației identificate de-a lungul timpului, care au dus la catalogarea din nefericire corectă a acestui tronson de drum național drept punct negru. Menționez că doresc răspuns scris. Vă mulțumesc, senator PNL de Botoșani, Vasile Cristian Achiței.